Tenisul de masă giurgiuvean a fost bine reprezentat la Bistrița de către micile practicante ale acestei discipline din cadrul Clubului Sportiv Municipal Dunărea Giurgiu. Aceasta a fost concluzia antrenorului Angel Corbu la 2 zile după sosirea de la competiția rezervată fetelor de până în 10 ani. Deși comportarea în concurs a micuțelor Iris Maria Pălângean și Maria Stănescu l-au mulțumit pe antrenorul acestora, odată cu amănuntele furnizate de tehnicianul jucătoarelor giurgiuvene în competiția din 18-19 septembrie, Corbu a lăsat de înțeles că și-ar fi dorit mai mult decât au obținut micile sale eleve. Cele două micuțe de 8 ani, Pălângeanu Iris și Stănescu Maria, au avut o comportare deosebit de bună, deci a participat în grupele preliminare formate din 6 jucătoare, deci automat au jucat câte 5 meciuri, din care 3 au câștigat, 2 au pierdut. Din păcate, în faza următoare s-au calificat primele 2 clasate. Eu am fost foarte mulțumit de cele două micuțe, iar cealaltă mare, Bănarul Maria, a pierdut un optim cu 3-2 la o jucătoare de la CSS1 București. Acasă, la sediul clubului, continuau antrenamentele sportivilor îndrăgostiți de tenisul de masă, pentru că reprezentanții CSM-ului din orașul nostru se pregătesc de o nouă întrecere care va avea loc la Giurgiu, în sala polivalentă John C. Hardy, de joi 24 până duminică 27 septembrie. În Giurgiu, mai precis la sala polivalentă John C. Hardy, va avea loc turul campionatului național Divizia B de seniori băieți și fete. Vor participa la băieți 16 echipe împărțite în 2 grupe și o serie de fete de 8 echipe. Se va juca turneu fiecare cu fiecare, pe parcursul a 7 reuniuni fiecare. CSM Dunărea Giurgiu are reprezentanți atât în proba de echipe băieți, cât și în proba de echipe fete. Succes le urăm sportivilor de la CSM și fie ca exigentul antrenor giurgiuvean să aibă parte de satisfacții din partea celor pe care îi pregătește.